meu, sunt Drago și bine m-am găsit în un episod din seria noastră de Skywars. Să jucăm pe mapa, pe... Nu știu ce mapă jucăm, dar în fine, jucăm pe serverul nostru iPixel. Ca de obicei, dacă vă place, lăsați comentarii cu să susținem această serie. Al doilea episod de Skywars. Ieri am postat 2 episoade, unul de Speed Builders și unul de Survival. Și aceste deci deocamdată pe acest canal seriile sunt de Speed Builders, Skywars și Survival. Și stați activi pe canal pentru că și mâine o să apară un episod de CS, de CSGO. Și da, stați activ ca să dați like, să fiți activ. Bag piciorul, venit asta la... Bag, băi, frate, cât HP a mai rămas, HP am mai lăsat, frate. Aproape, foarte aproape să-l bat pe tipul acesta. Nu avea una mai bună ca mine. Frate, dacă aveam și niște buți, îl băteam. Cred că am lăsat 1 HP, sincer. Dar în fine, am armură bună și asta este nașpa. Repede spunem enchant-ul și să ne ducem în mijloc. Ok, punem așa. Vedem dacă vine cineva. Nu vine. Să nu spui că mă bate asta, că fac o criză de nervi. Bag piciorul, bă. Marc. Eu stau aici. Până o să mă regenerez. Complet. Ok, tipul nu e, nu l-a privit. A, ba da, e. N-a avut nicio șansă cu mine. Nicio șansă. What? Power 3-ul ăsta. Cam atâta, nu? Ok, mai sunt eu cu tipul ăsta și o să-l bat. Nu, el o să mă bată pe mine, Ba nu, eu o să bat pe el. Victory! Am câștigat un meci, hai să mai jucăm. Am avut noroc meciul acesta, n-am ce zice, frate. Am jucat ca un pro gamer. Hai să dăm. Hai să ne mai jucăm. Și dacă vă place, lăsați cât mai multe like-uri. Dacă vreți să faceți-vă nu știu câte conturi ca să lăsați cât mai multe like-uri. Să vă abonați de mai multe ori, dar numai să fie multe like-uri. Atâta contează. Și să văd că apreciați ceea ce fac. Și da. Ok, de data asta mai armură bunicică. Mai trebuie doar niște pantaloni și aș fi full. Să
Pe bun enchantul. Ok. Ce dracu? Stați. Bag, bă, piciorul. N-am fost atent nici la acesta. Puteam să-l bat pe ăla. Puteam să-l bat măr. Ok. Stăm. Avem iteme bune, avem tot ce ne trebuie. Noi ce să ne batem, ca băieții. Eu să mă duc pe asta, poate are un chest. O, aici m-am speriat. Poate are un chest mai bună. Nu, nimic. S-a spus că ăla încă e jos. Salut, bă. Am venit pe la tine acasă. Nu e nevoie. Ok, o să mă duc și eu aici la un clean, dacă se poate. E bătălie intensă, bă, aici ești nebun. Bă! Cât ghinion, frate, cum aruncă! Cum a aruncat ăla! Era... Am făcut un PvP bun, am bătut pe ăla, dar îmi vine un țăcan și mă aruncă din mapă. Ca acum n-am cum să zic. Ok. Bă, două puțin de speed și una de poison. Hai, punem pe chestplate. Vedem pe ce altceva spunem. Băgăm un speed. Bag pe picior, bă, mi-am pierdut. Nici nu l-am văzut venind. Hai să mai jucăm un singur meci. Doar unul. Sunt foarte neatent. Am și lag. Ok. De ce merge așa de greu? Cred că de la net. De aici. Că aici a plouat ca lumea. Iar nu-s full armură în pui mei. Ce bă, m-a sperit pe cuispeu, bă, băiete, bă. Ce rect. Ce rect. Tipul ăla se vede că e noob, n-are nicio treabă, n-are chip de viață, săracul.
Oh, îmi bag ceva în tine. Îmi spuneți și mie cum m-a omorât. Cum mă omoră, bă? Hai, ce lău l-am lăsat. Cum m-a omorât? În fine, se vedea tipul că e slab. Mi-a dat doar o lovitură. În fine, eu nici nu aveam armură prea bună. El era full diamond, să zicem așa. Fără chestplate. Și da. Fără chestplate de tămădă. Oricum aveam armură mai bună, că nici nu aveam ce facem. Ok, acum chiar am armură bună. N-am ce comenta, fraților. Nu am ce comenta. Bag piciorul în tine! Frate, în fine, lumea, cam atât cu acest episod. Dacă v-a plăcut, lăsați un like și ne vedem data viitoare. Pa, pa!